Salut! În acest videoclip îți voi arăta pas cu pas cum se asamblează și cum se cuplează freza pentru pământ la mini-tractoarele ProGarden din seria Campo T. Vom începe cu unboxing-ul, unde vei vedea ce conține pachetul. Apoi voi detalia procesul de montare al frezei, explicând fiecare etapă și evidențiind punctele esențiale pentru a evita greșelile comune și consecințele lor. Totul este prezentat în detaliu, astfel încât să poți realiza această operațiune fără probleme. Freza vine ambalată într-o cutie solidă din lemn, bine organizată pentru transport și protecție. În interiorul acesteia găsim carcasa de protecție, alcătuită dintr-o parte fixă și una mobilă, care urmărește terenul și se ajustează automat în funcție de adâncimea de frezare. Pe lângă acestea, cutia mai conține transmisia finală, care include suportul și balamaua de rotație pentru ridicarea și coborârea frezei, rotoarele sau butucii prevăzuți cu suportul pentru cuțitele frezei, transmisia intermediară cu lanț, două pinioane și carcasa cu capac demontabil. De asemenea, sunt incluse tijele cu arcuri, care împing capacul mobil al carcasei pe sol, 16 cuțite, 8 orientate spre stânga și 8 spre dreapta, precum și șuruburile, piulițele și șaibele necesare ansamblării. Acestea sunt toate elementele care însoțesc freza. Acum putem să începem asamblarea. Asamblarea va fi împărțită în secțiuni, al căror index va fi scris în descrierea clipului. Astfel, vei putea să derulezi rapid, printr-un singur click, la secțiunea pe care vrei să o revezi. Vom începe cu fixarea cuțitelor pe manicoți, unde vei vedea cum am orientat cele 16 lame pentru ca freza să funcționeze optim. Atât lamele, cât și manicoții sunt diferiți de modelele uzuale ale motosapelor. Rotoarele, sau manicoții, cum preferați să le spuneți, au suporturi sudate pentru cuțite, prevăzute cu locașuri speciale pentru șuruburile de fixare. Fiecare locaș are o gaură cu profil hexagonal care blochează șurubul în poziție și împiedică rotirea acestuia în timpul strângerii și funcționării. Introducem cuțitul în suport, apoi șurubul, astfel încât capătul hexagonal să intre în locaș. Următorul pas este să punem șaiba Grover și piulița pentru o fixare sigură. Apoi strângem ferm. Am folosit o mașină de înșurubat cu impact ca să meargă mai repede. Am orientat toate cuțitele spre interior, astfel încât acestea să se apropie cât mai mult de transmisia frezei. Această orientare împiedică formarea unei fâșii de pământ care nu este lucrată corect. Partea scurtă, demontabilă a manicotului, va fi montată spre exterior, la marginea frezei. Dacă este necesar, aceasta poate fi îndepărtată pentru a reduce lățimea de frezare. Uneori, din cauza bavurilor apărute la ștanțarea găurilor hexagonale din suportul cuțitelor, șurubul nu intră ușor prin simpla împingere cu mâna. Acest lucru poate împiedica montarea șaibei Grover și a piuliței. În acest caz, este necesar un pas suplimentar. Strângem mai întâi șurubul doar cu piulița pentru a-l forța să intre corect în locașul hexagonal. După ce șurubul este fixat, montăm șaiba elastică, apoi piulița și strângem bine cuțitul. Este foarte important să nu montați cuțitele fără șaibă elastică. Dacă aceasta lipsește, piulițele se pot desface în timpul lucrului. Primul ansamblu de frezare este complet asamblat. Următorul pas este să repetăm exact același proces și pentru celălalt ansamblu, urmând aceiași pași pentru montarea cuțitelor și fixarea acestora. Scopul acestui video este să-i ajute pe cei care nu au foarte multe cunoștințe de mecanică, oferind explicații detaliate și pași clari pentru asamblare. Totuși, acest clip nu este un tutorial oficial și nu înlocuiește manualul producătorului. Întreaga responsabilitate pentru asamblarea corectă, precum și pentru eventuale pagube sau vătămări provocate de o asamblare eronată, revine în totalitate celui care o execută. Am finalizat montarea cuțitelor pe manicoți.
În imagini poți vedea frezele complet asamblate, dar încă nefixate pe transmisie. Acestea sunt așezate pe masa de lucru în ordinea în care vor fi montate, similar unei scheme explodate. Următorul pas este montarea carcasei de protecție a frezei. Aceasta va fi fixată pe transmisie, dar înainte de montare este necesar să pregătim transmisia pentru a putea poziționa corect carcasa. Mai întâi scoatem cele 6 șuruburi de fixare de pe transmisie. Sunt câte 3 șuruburi pe fiecare parte, amplasate în punctele în care trebuie să fixăm carcasa, astfel că acum trebuie scoase pentru a permite montajul. În afară de cele 6 șuruburi de fixare, mai sunt alte 2 care nu au legătură cu fixarea carcasei, dar împiedică poziționarea acesteia pe transmisie. Acestea trebuie scoase pentru a ne asigura că montajul se va face fără obstacole. Acesta este cel de-al doilea șurub care ne încurcă și trebuie să-l scoatem. Acum întoarcem transmisia pentru a scoate celelalte 3 șuruburi aflate în partea opusă. Acesta este bolțul unde se fixează capătul cilindrului hidraulic care va fi folosit pentru ridicarea și coborârea frezei pentru pământ. Scoatem agrafa de siguranță și șaiba, care vor fi montate înapoi mai târziu când vom conecta cilindrul hidraulic. Prima dată montăm partea fixă, partea mai mare a carcasei. Partea mobilă trebuie pusă deoparte pentru mai târziu. Scoatem această bridă pentru a face loc să putem introduce transmisia. Brida este fixată cu 2 șuruburi cu piuliță. Observați această fâșie din tabla carcasei care are 2 tăieturi laterale ce permit ajustarea poziției. Această fâșie trebuie îndoită în sus ca să încapă transmisia. Se poate îndoi cu mâna sau folosind o unealtă ajutătoare. Acum putem să aducem carcasa pe transmisie în poziția finală. Carcasa va fi fixată cu cele 6 șuruburi pe care le-am scos mai devreme. Observați cum am poziționat elementele pe masă, astfel încât asamblarea să poată fi făcută de o singură persoană. Prindem carcasa cu șuruburile de fixare. În imagini am încercat să surprind în detaliu, în plan apropiat, fiecare etapă a asamblării, iar etapele importante le-am filmat din mai multe unghiuri, astfel încât să puteți observa clar fiecare detaliu. După ce am pus pe poziție toate șuruburile, putem să le strângem bine. Acum, pentru că am terminat de fixat carcasa, putem să punem la loc șuruburile lungi, pe care le-am demontat ca să avem loc. Punem șurubul, șaiba plată, șaiba elastică și piulița. Apoi le strângem bine. Dacă primul șurub este sub carcasă, în compartimentul în care vor fi montate frezele, cel de-al doilea se află deasupra carcasei, în exterior. Procedăm la fel și aici. Punem șurubul, montăm șaiba plată, urmată de șaiba grover, apoi adăugăm piulița. La final, strângem bine atât șurubul de deasupra, cât și cel montat mai devreme. Ultimele 3 șuruburi, cele lungi, fixează ferm transmisia de suportul carcasei. Acum montăm brida la loc, pe care am demontat-o înainte de a fixa carcasa. Brida se prinde cu 2 șuruburi. Frezele sunt prevăzute cu manicoți cu profil hexagonal și se montează folosind câte un bolț cu agrafă de siguranță. Am montat frezele, având grijă ca vârfurile lamelor să fie orientate spre interior, pentru a asigura o prelucrare optimă a solului. După ce am fixat frezele, verificăm dacă acestea se rotesc corect și liber, fără să lovească alte componente ale ansamblului.
observați cât de mică este distanța dintre vârful cuțitelor și carcasa transmisiei. Această configurație garantează că fâșia de pământ dintre cele două rotoare este prelucrată complet și uniform. Ghidajele resorturilor care împing capacul carcasei pe sol și balamalele acestuia sunt premontate, însă nu sunt strânse complet. În unele cazuri, strângerea finală trebuie făcută după poziționarea tuturor elementelor ansamblului. Totuși, în acest caz nu pare a fi necesar, astfel că vom strânge toate șuruburile de pe partea fixă a carcasei. Vom alinia partea mobilă folosind șuruburile acestea. Acum vom monta capacul mobil al carcasei. Începem prin a fixa cele două balamale care asigură mobilitatea corectă a acestuia. Așezăm capacul pe poziție, apoi montăm șuruburile și piulițele. La final, după ce toate cele 4 șuruburi sunt la locul lor, le strângem bine. Verificăm mobilitatea pentru a ne asigura că toate componentele funcționează corect. Montăm arcurile cu tije de ghidare care mențin capacul apăsat pe sol. Introducem tija interioară prin ghidajul de pe partea fixă a carcasei, montăm arcul și bucșa, apoi fixăm capătul tijei de suportul capacului mobil cu boltul de fixare și agrafa de reținere. Repetăm același proces pe partea opusă, montând cel de-al doilea ansamblu arc-tije al capacului mobil. Odată cu verificarea mobilității și elasticității capacului mobil al frezei pentru pământ, asamblarea elementelor frezei este finalizată. Pentru a cupla freza, trebuie mai întâi să o montăm pe suportul din spatele mini-tractorului. Următorul pas este să demontăm acest suport de pe mini-tractor și să-i atașăm freza ansamblată anterior. Mai întâi trebuie să scoatem cilindrul hidraulic. Fiind prevăzut cu articulație cu bilă doar în partea din spate, spre accesorii, demontarea trebuie să înceapă din partea opusă, adică dinspre mini-tractor. După ce am scos partea fixă, demontăm și partea cu articulația cu bilă. Demontarea este foarte simplă, ambele capete fiind fixate cu bolțuri prevăzute cu splinturi de reținere. După ce am scos cilindrul, urmează să demontăm suportul, care este fixat cu două bolțuri. Îndepărtăm splinturile de reținere, apoi scoatem bolțurile. Acum putem să scoatem suportul și să-l pregătim pentru montarea frezei. Scoatem cârligul de remorcare cu bilă. Pentru a monta freza pe suport, trebuie să scoatem și cupla mobilă, în care a fost fixat cârligul de remorcare. În aceleași lagăre va fi prinsă ulterior transmisia frezei. Cupla este fixată cu câte 4 șuruburi pe fiecare parte, plus încă 2 șuruburi de reglaj situate în spatele cuplei. Demontarea și montarea lagărelor poate părea puțin mai dificilă datorită accesului limitat la piulițele din interior. Acestea sunt șuruburile de reglaj din spatele cuplei.
După ce am scos toate cele 10 șuruburi, putem să scoatem și cupla mobilă. Acest pas eliberează lagărele care vor fi utilizate ulterior pentru montarea transmisiei frezei. Acestea sunt cele două piese care nu sunt necesare pentru freză, așa că le vom pune deoparte pentru utilizări viitoare. Gresăm cu puțină vaselină, apoi punem lagărele pe poziție. Observați poziția corectă a acestora, cu partea îndoită și cele două piulițe sudate orientate spre interior. Așezăm freza astfel încât să avem un acces bun, apoi punem lagărele în poziția corectă și poziționăm suportul. Observați în imagini poziția corectă de asamblare. Flanșele lagărelor trebuie așezate în interiorul pereților suportului. Rotim lagărele pentru a alinia cele 4 găuri destinate șuruburilor, apoi introducem șuruburile. Un aspect foarte important, șuruburile de fixare a lagărelor trebuie strânse doar cu mâna în această etapă. Ansamblul trebuie să se poate mișca liber pentru a permite mai târziu montarea corectă a pinioanelor și a lanțului de transmisie. Piulițele șuruburilor aflate în interiorul suportului sunt mai greu de poziționat. Ca să le punem pe poziție, le-am înțepenit într-o cheie inelară, ca să nu cadă, folosind câteva bucăți de lemn din ambalajul cutiei frezei. Apoi le-am ghidat cu cheia până la locul lor. Puteți folosi și alte soluții similare pentru a rezolva această problemă. Montăm aerisitorul transmisiei. Acesta este format dintr-un cod din alamă cu o-ring de etanșare pe partea cu transmisia și un tub cu o supapă de aerisire. Rolul acestuia este de a elibera presiunea care se poate acumula atunci când uleiul din interiorul transmisiei se încălzește. Legătura mecanică dintre inversorul de sens și transmisia frezei pentru pământ se face prin două pinioane, unul cu 12 dinți și celălalt cu 14 dinți, conectate printr-un lanț de transmisie cu 20 de zale. Lanțul nu poate fi montat acum, deoarece carcasa de protecție împiedică instalarea cilindrului hidraulic. Ordinea corectă de asamblare este următoarea. Se cuplează freza cu suportul pe mini-tractor, se montează cilindrul hidraulic, iar la final transmisia cu lanț. Pentru montarea frezei pe mini-tractor, poziționăm suportul încuplat de tractare, fără să-l împingem până la capăt, ca să susțină greutatea, după care introducem articulația cardanică în inversorul de sens. În cazul în care canelurile nu sunt aliniate, rotim puțin axul inversorului. Atunci când sunt aliniate, împingem toată freza în față până la capăt. Aliniem găurile cuplei și ale suportului și introducem cele două bolțuri de fixare. Următorul pas este să montăm cilindrul hidraulic, pe care îl vom folosi și pentru a corecta mai ușor alinierea cuplelor. Acesta se montează în ordinea inversă de montării. Mai întâi fixăm capătul cu articulația cu bilă. Apoi fixăm capătul opus, care are suportul în spatele diferențialului axei din spate. Folosim pompa hidraulică pentru a ajusta lungimea cilindrului.
care, în acest caz, este prea scurtă. Apoi îl fixăm cu bolțul și splintul de reținere. Folosim pompa hidraulică pentru a face mici ajustări, până când piesele sunt aliniate. Verificați dacă protecția articulației cardanice este poziționată corect, deoarece aceasta poate tensiona întregul ansamblu. Apoi, după ce ne-am asigurat că freza este în poziția corectă, folosind unul dintre bolțurile cârligului de remorcare, batem ușor bolțurile de fixare în cuplă. Mai avem de montat cele două pinioane și lanțul de transmisie dintre inversorul de sens și arborele de transmisie al frezei. Demontăm piulița de siguranță de pe axul cu caneluri de la inversorul de sens și șurubul de blocare al pinionului pe arborele transmisiei. Acum coborâm șurubul care reglează înălțimea inversorului în poziția minimă. Dacă este nevoie, îl forțăm puțin cu piulița de deasupra. Cu ajutorul sistemului hidraulic, tragem balamaua frezei în față, cât mai aproape de inversor, pentru a reduce distanța dintre cei doi arbori. Aici se poate vedea cursa articulației frezei, care este folosită pentru întinderea lanțului pe măsură ce acesta se uzează și se slăbește. Montăm pinionul mic cu 12 dinți în partea de sus, iar pe cel cu 14 dinți în partea de jos. Deci tot mai am foarte puțin. Foarte puțin. Trebuie să scoatem și cele două șuruburi ale întinzătorului, care par să împiedice freza să ajungă la capătul cursei. Mai încercăm o dată. Aliniem canelurile pinioanelor cu cele de pe arbori. Dacă este necesar, rotim ușor cuțitele frezei sau axul inversorului de sens. Acum, inversorul pare că este rotit, fiind mai sus în partea cu axul, care mai trebuie coborât cu aproximativ 1 mm. Lovim foarte ușor în ax, aproape de pinion, ca să intre. Gata. Acum strângem șuruburile pentru a fixa această poziție. După ce toate șuruburile sunt strânse, putem să scoatem lanțul de transmisie ca să montăm carcasa de protecție a acestuia. Partea fixă, interioară, se prinde cu două șuruburi cu piuliță. Aceasta nu poate fi montată mai devreme, deoarece împiedică accesul pentru conectarea articulației cu bilă a cilindrului hidraulic. Strângem bine șuruburile de fixare, apoi montăm la loc pinioanele și lanțul de transmisie. Vă reamintesc că pinionul mic se montează sus, iar cel mare jos, obținându-se astfel un raport de transmisie care reduce turația. Deoarece lanțul se montează întins, trebuie aliniate canelurile pinioanelor cu cele ale arborilor, iar, odată aliniate, pinioanele trebuie împinse amândouă deodată. Fixăm pinioanele. Pinionul de jos se fixează cu un șurub, iar cel de sus cu o piuliță prevăzută cu splin de blocare. Montăm și strângem cele două șuruburi de reglaj. Iar acum punem capacul de protecție.
Ultima etapă înaintea probei este alimentarea transmisiei cu 1 litru de ulei ProGarden Pro HD 80W90, un ulei special formulat pentru a oferi o protecție de lungă durată. Alimentarea cu ulei se face pe la aerisitor, așa cum puteți să vedeți în imagini. Cantitatea necesară de ulei este cuprinsă între 0,8 și 1,1 litri. După ce am introdus 1 litru de ulei, ștergem bine și punem la loc capacul aerisitorului. Am pornit mini-tractorul ca să facem câteva probe de funcționare în gol, folosind mai multe trepte de turație și inversorul de sens. Freza este gata de lucru. Până la următorul video îți doresc spor la treabă. Nu uita să lași un comentariu dacă ai întrebări sau sugestii. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe